Nicolae, primul moș darnic din decembrie, și-a pregătit cadourile pentru copiii ascultători. Adulții au și ei suflete de copil și așteaptă împreună cu cei mici darurile din ghetuțe. Cei care au fost mai puțin cuminți vor primi și ei, la rândul lor, câte o nuielușă. Moș Nicolae are de unde să le cumpere, dar, judecând după vânzări, s-ar putea spune că anul acesta cam toată lumea a fost cu minte și merită cadouri mai consistente, fiindcă nuielușele nu prea au mare trecere. Bota din păpuci reprezintă faptul că este un sfânt și un sfânt, cum să zic, justițiar. Adică când era un obicei în breb, umbla moșul cu daruri, la care cu traista. Le împărța la copii, care era bun, le da daruri, care nu era bun, îi lăsa o vărguță. Deci este și un moș justițiar și la el se rugau și hoții ca să nu fie biciuiți când furau și făceau abateri grave de furturi. Să nu fie biciuiți. De aici avem noi biciul Sfântului Nicolae din Creangă. În jur de o lună de zile lucrăm pe ele. Sunt 900 de lei, nu? Cam slăbuță vânzarea, să sperăm să fie bine. În comparație cu anii trecuți, cum este? Ok, asta e. Sperăm. Anul trecut a fost mult mai bine, dar anul ăsta, nu știu, foarte slabă mărșieri vânzarea. Să sperăm că astăzi o să fie. Acum slăbuț. Care sunt prețul de la pădure? 5 lei. Se cumpără lumea sau? Mai deseară o să cumpere, acum nu. Se pare că anul acesta bugetul lui Moș Nicolae nu este prea generos. Doar pe alocuri, darurile din ghetuțe vor fi mai consistente. Da, mi-aduce haine, mi-aduce de toate. Ai jucării? Fost da, fost cu minte, foarte minte. Pentru prietena mea, iubita mea. Eu sunt aici cu munca, suntem din București și vreau să îi fac așa din fiecare oraș câte un mic cadou. Un SpongeBob, o cană cu zodia ei și... Ciorap. Dar care e bugetul? Bugetul a fost de 59. În noaptea de 5 spre 6 decembrie, tradiția spune că Moș Nicolae vine la geamuri și vede copiii care sunt cu minți, lăsându-le în cizmulițe dulciuri și alte daruri. Spre deosebire de Moș Crăciun, Moș Nicolae nu se arată niciodată, iar copiii care au fost cu minți vor găsi în ghetuțe diverse cadouri. Povestea darurilor împărțite pe furiș de Moș Nicolae începe cu mii de ani în urmă. Tradiția spune că însuși Sfântul Nicolae a ajutat 3 fete sărmane din orașul său, aducându-le noaptea în dar, fără a fi văzut, daruri de zestre.